seara din nou cu efecte speciale ca de discoteca. Astăzi o să vorbesc despre un film interesant pe care l-am văzut. E un film foarte tare. Uitați de filmul 365 de zile sau Anatomia lui Grey. Pentru că este un film și mai interesant și mai spumos. Dacă la 365 de zile o gagică bună cu mini-jupă este luată de un italian, sicilian, mafiot, luată pe sus și pus să îndrăgostească de 365 în 365 de zile de ea, de el, pardon, și să-i facă și un copil și să căsătorească cu el, pentru că așa îi place italianului, mafiot sicilian, care într-un final moare, iar ea până la urmă face copilul și e ținută oarecum un puf din acela. Să nu-ți iau un merțan mare cât casa sau să nu-ți iau eu mă știu ce. Bun. Acesta este scenariul de 365 pe scurt. Sau Anatomia lui Grey, care se regulează pe oriunde, pe unde vrei și pe unde nu vrei. Și filmul pe care l-am văzut înaintea celor două, nu Anatomia lui Grey, ăsta cum îi zice, zi, 45 de umbre al lui Shadow, sau cum vrei să-i spui, Grey, sau cum vrei să-i spui. În fine, trecem la un alt film, care e cu tentă tot la fel, dar foarte interesant. Se petrece pe undeva prin Spania, în care un cuplu, băiat și fată, ca de obicei, un băiat intră în casă la fată, nu cu cioc-cioc, ci pur și simplu vroia să reguleze o ștoarfă, să zic așa. Dar ca să nu se ducă la fata de la colț de stradă, intră într-un bloc și o ia la regulat pe fată. Dar nu înainte de a se bate. Așa că ghea îi spart gelui arcada, după care el o regulează. Trece nu știu cât timp, el ajunge la Mititiga și se întoarce. Se întoarce înapoi la ea din nou, că e țăcănit omul, băiatul, ca să-i ceară scuze că a avut o nevoie în acel moment să se fute. Și de data aceasta ea nu știu ce pățește și în filmul respectiv, mă ascultați, da? N-ați pierdut rândul. Ea ajunge să aibă o durere de măsea. Și ca să se reabiliteze, băiatul respectiv mi-a spus: te duc la orice farmacie vrei în orașul tău și așa, ca să-ți găsesc, hai să spunem, analgezicul de care ai nevoie pentru alta măsea spartă. Și se duce cu ea la stomatolog, din farmacie în farmacie, din farmacie în farmacie, până când într-o zi ajunge la o chestie interesantă. Cei doi ajung cuplu, vă vine să credeți, bineînțeles, în toate filmele care sunt acum,
totul e pe viață și pe moarte. Până când viața vă va despărți. Practic, de la am violat o fată și de la violata a fost așa și de la pușcăriașul care a ajuns și așa, ajung cuplu. Și culmea că ea se îndrăgostește de el și rămân împreună. Extraordinar. Magnific film. Foarte interesant. Nu? Practic un fel de 365, doar că nu-i mai fiot, e violator. În mintea copiilor, ce or să înțeleagă că dacă vrei să violezi și îți place o fată, o violezi și mâine pe mâine îți rămâne la sub braț. Sau, mafiotul sicilian. Dacă eu vreau, te vreau pe tine, la sub braț, te iau pe tine la sub braț, că așa vreau eu sau mușchii mei. Interesant, nu? Și ajungem în cuplu, facem un copil și nu știu. E, uite că nu e așa. Sau cele 40 de umbre al lui Grey, filmul, renumitul. Filme și imaginații bogate ale scenariștilor, care posibil să aibă și un sâmbure de adevăr, dar gândiți-vă că mâine, păi mâine este fata dumneavoastră, care a intrat peste ea în casă și i-a dat-o și pe față și pe spate, și pe care de mâine, păi mâine la sub braț, că i-a dat cineva cel mai de preț. Hai să-i spunem. Bye. Seara plăcută în continuare și o vineri plăcută. E chiar de post, ce să zic. Mor ca un prost.